Pentru că eu am început să vând inițial mult din punct de vedere că eu m-am mutat dintr-un oraș străin într-un oraș străin și eu n-aveam nici job, n-aveam nici gazdă, n-aveam nimic. Eu am stat prima lună la niște prieteni de mei, m-au luat gratuit. Și asta m-a forțat să... Asta este prima ce aș observa, dar ce ar trebui să cunoască ca să excelez, în primul rând, procesul de vânzare. Pașii de la bună ziua până la final. Pentru că foarte mulți vânzători, eu am instruit și bănci, am peste 250 de companii instruite, de la manager simpli până la directori de bănci, chiar și ei cu experiență de 20 de ani, fac vânzările după tehnica ERP. Nu știu dacă știi tehnica ERP, se numește inventează rahatul pe parcurs. Și hai că cumva o să meargă, cumva o să găsesc, o să improvizez, o să găsesc eu câteva cuvinte, nu merge. Pentru că atunci când mergi intuitiv în vânzări, nu poți să ai mult control și nu poți să ai multă încredere în sine.